iubi! Iau loc. Salutare, prieteni! Eu sunt Ioana, iar el este Adelin, iar voi sunteți pe canalul nostru de YouTube. Ce credeți? Așa. Astăzi o să facem Whisper Challenge. Bine, avem mai multe idei, dar ăsta a fost cel mai cerut și noi, cum suntem niște drăguți și, na, vlog de Crăciun și alea, o să-l chinuim pe Adelin prima dată, că, na, aia e. Ești pregătit? Da. Da, haide. Haide. Să-și pun niște întrebări. Da? Să-și pun niște întrebări, dar hai, facem așa. Touch me, you. Da, să înceapă mai așa. Să fiu sigură că nu zic. Mă iubești? Cozonac. Ce? Cozonac. Ciudat? Cozonac. Culcat? Cozonac. Nu, iubi, nu. Cozonac. Cozonac. Sarmali? E foame. Doar ce-ai mâncat? Cozonac. Concentrat? Constipat. Cozo. Handicapat? Nu-mi dau seama. Cozonac. Era cu cât. Da, e cu C. Hai. Next. Mai ai câteva variante. 5 cuvinte, da? 5, bine. Iubi. Brad. Rahat? Brad. Pat? B-R-A-D. Pișat? Pișat? Nu! Brad. Brad. Mâncat? La zi pe literă. Ce literă începe? B. B. Cu P? B. M? B. B? Da. Brad. Blat? Brad. Îmi place că nu articulez așa bine cuvintele câteodată și nu înțelegi lumea ce vreau. Nu că nu-s manele. Nu, nimic. Brad. Beat? Ca tine. Beat? Nu. Brad. B-R-A-D. Gata. Nu. Nu știu. Brad, iubi. Mă, vezi, era simplu. Brad. Era simplu. Dag. Hai, următor. Tot melodia asta o lași? Tot melodia asta o lași? Tac, se termină. Stai. Ce? Nu, dă drumul. Ușă. Ușă. Da. Da? Da! Ei! Ei! Dați la o parte tencuțul că trece dănuțul. Urs. Ușă. Urs. Ușă. Urs. Ușă. Urs. Aici. Urs. Cu C? U. Cu U? Da. Tot ușă. Nu. Ură. Ură ești tu. Urs. U. U. R. R. Sulet. Urât. Urs. Cu urâ, nu? Da. Urâ. Da. Urină. Urs. Ură. Urâ. S. Și următoarea. Urs. Urs. U. Urs. Urât. Urs. Urdă. Urs. Ce? Urs. Urâ. S. S. Ești pro. Bă. S. S. Ce?
Unde? Dacă era cu ur... Ușă. Un drac să fie unde? Nu știu. Urs, naiba. Urs. Urs. Mă, asta așa de simple. Mă strâng? Nu mă strâng. Chiar nu. Ăsta e al patrulea, nu? Păi, de ce contează? Da. Păi da, că am zis 5. Bine. Cadouri. Cur. Ți-ai gândul la cur? Și suntem Bine. 6 până mor. Sunt abia nebun, am arsenal, dormitor. Cadouri. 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 Bravo, Nu iubit! e un... Dă-ți te pup. Dă-ți te pup. Te pup. Păi da, gata. A, gata. Pe rândul meu. Of, bine. Hai să văd dacă merge. Merge secundele. Nu mă aud. Mă Zău? auzi? Nu. Mă auzi? Gata? A? Ok. Băutură. Sarma. Cinema. Sarma. Sarma. Da. Da? Da. Sarma era? Da. Pupă. Nu. Că- Haide. Am ghicit. Sacoșă. Ușă? Sacoșă. Sandar? Sacoșă. Sacoșă. Da. Da? Da. Nu-mi convine jocul ăsta. Stai să dau altă muzică, poate muzica e de venă. Muzica e de venă. Sigur. Uite, dau. Sun bine, da. Nu te uita acolo, că nu zic de acolo. Cadouri. Țigară. Gară. Țigară. Căcat. Da? Nu. Țigară. Țigară. Gară. Țigară. Țigară. Da! Bă! Nu mai. Nu! N-am înțeles. Ia uite, schimb melodia iar. Păi, nu, că n-aud, să știe, n-aud. Da, da, știu. Ai zis ceva? Nu. Poartă. Apă. Poartă. Puță. Poartă. Poartă. Porc. Nu. Poartă. Poartă. Vai, nu pot să reproduc. Poartă. Poartă. Da. Neapărat. Tigru cu noi să... Gata, hai, următorul. Gata? Da, poartă era. Ce gata? Poartă era. Ah, Ai zis, poartă. bine. Ia uzi. Vă fac și vă iau durerea. Cap sunt campion. Fake. Frigărui. Fake. Ficat. Fake. Farmacie. Da, catena. Fake. N-am înțeles. Fake. Frate. Nu fake. Nu frate? Bă, da, și frate. Fake. Dar de ce vorbești că eu n-aud? Fake. Frig. Nu. Fake. Ficus. Cactus. Fake. E cu F, nu? Da. F-I? Nu. F-A? Da. Farmacie. Hai mai zis nu. Nu? Fake. Faraoană. Faraoanca aia de la gară. Fake. F. A. Capa. Fac. Fac. Factură. Fac. Fac. E. Fake. Fac. Fake. Fac. E. E. Fai. Face. Cu capa. Fake. Fake. Da. Gata. Mai... Gata? Păi dar ce mai are rost? Mai are? Mai are Nu rost? mai are rost. Scrieți în comentarii dacă mai are rost. Închide, bă! Închide-mă mușca
ce am făcut noi astăzi, nu uitați să vă abonați. Deci asta e prima treabă pe care trebuie să o faceți. Să vă abonați, să apăsați acolo clopoțelul. O să vă lăsăm în descriere Instagramurile noastre. Da? Să ne dați acolo follow, mare follow. Că acolo o să aflați prima dată înainte să postăm ceva pe YouTube. Și acolo ne facem cel mai mult de râs. Da. Să dați un like neapărat, să rupeți butonașul ăla de like. Un comentariu, ceva idei, dacă v-a plăcut, dacă nu v-a plăcut, nu contează